Nicoleta, bună ziua! Bună ziua și la mulți ani, draga mea! Nu te uita așa la mama! La mulți ani, Nicoleta! 15 anișori frumoși! Ți-a plăcut surpriza, cursuleță? Ți-a plăcut? Draga mea, Nicoleta, uite, eu întorc telefonul într-așa fel. Astăzi este despre tine. Da? Și mai întâi de toate o să-ți cânt. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Dar cine să trăiască, dar cine să trăiască, la mulți ani. Nicoleta să trăiască, Nicoleta să trăiască, la mulți ani. La mulți ani, draga mea, viitor luminos, succes mare în studio și în tot ceea ce vrei să faci tu în viața ta. Ești un bujor, știi cum bujorii când înfloresc așa cu o mugure, gata să deschidă petalele. Am scris o poezie pentru tine, dar unde te uiți, cine e acolo lângă tine? Ia cheamă cu mămica lângă tine, dai. Doamna Veronica, bună ziua și felicitări și dumneavoastră că ați devenit mămică ca în această zi 15 ani în urmă. Așa. O clipă să dau baza mai încet. Sfârșit de mai în calendar. Pe aripi de lumină s-a îmbrăcat pământul într-un covor de flori. Magia lor e unică, e răcoare divină. Dau vieții noastre esență, iar zilelor culori. Natura e spectacol, e viață, încântare, iar noi pe lângă ea suntem atât de mici. Adunați gânduri multe și vin cu o urare. Să văd în ochii tăi ai inimii sclipici. Pe 23 mai, anul 2006, pe tatăl tău l-am cunoscut. Aveam 28 de ani atunci și m-am îndrăgostit. Exact peste un an de zile, mămică am devenit. Iar inima din mine își spune că atunci am florit. Cu 15 ani în urmă, că astăzi te-ai născut. Ora 1:45, era întoiul nopții. Noaptea aceea niciodată eu, mami, n-am să uit. Am râs și am plâns, căci te-am dorit, ne-am bucurat cu toții. De micuță ai fost cu minte, tare ascultătoare. Când ai mers la grădiniță, ai fost în grupa mea. Eu ți-am fost nu doar mămică, dar și educatoare. Iar tu de 15 ani de zile îmi luminezi viața. Știm ambele cât de greu ne-a fost de multe ori, căci viața la un moment dat ni s-a schimbat în tot. Important că tatăl tău te iubește mult, iar eu o să-ți fiu alături atât cât o să pot. La 6 ani ai mers la școală, singurică te descurcai. Eu lucram și nu puteam să te duc cum fac părinții. Atât la dus cât la întors, două rutiere schimbai. Iar eu munceam fără odihnă și căutam soluții. Această experiență te-a mobilizat. Ai crescut independentă și te-ai maturizat. Responsabilă de mică, viața te-a făcut. Știu că nu-ți este frică după toate câte am trăit. Tot ce fac de când te am, eu fac doar pentru tine. Ca să-ți pot oferi tot de ce ai nevoie. Cu tine zilele îmi sunt cu sens și mai senine. Noi am trecut și prin furtună și am plâns prin ploaie. Nu mi-aș putea imagina viața mea fără de tine. Îți mulțumesc că mă iubești și deseori mă linți. Ești atât de afectuoasă,
mă faci să mă simt bine. De-ai ști cât de mult te iubesc și ochii tăi cuminți. Nicoleta, să mă ierți că de micuță te-am lăsat. Am plecat peste hotare, știu cât ai suferit. Când m-am întors, tu toată noaptea mă țineai de mână. Îți era frică să nu plec. Vroiai doar împreună să fim oriunde și oricând. Și n-a fost sărbătoare să nu fii cu mine la nunți sau cu mătrii. Îți place să te distrezi, să dansezi până dimineață, să cânți la pian și la vioară și să spui poezii. Astăzi este ziua ta, sufletul meu. La mulți ani să ne trăiești, iubește, creează. Te felicită cu drag ștăticul tău. Îi pare rău că e departe și n-a putut veni acasă. Îți dorim în viață multă sănătate, de tot ce e mai bun să ai mamii parte. Să iubești cu foc tot ce te înconjoară. Nicoleta, mă auzi? Mă auziți acum? Să iubești cu foc tot ce te înconjoară, să ai mult noroc și o soartă ușoară. Să-ți fie viața toată cale de împlinire, iar drumul vieții zbor cu flori spre fericire. Iar eu mă rog la Dumnezeu să te aibă în baza lui mereu. Nicoleta, la mulți ani, draga mea! Am scris aceste versuri pentru tine. Am vorbit în numele mămicăi tale. Vrei să-i spui ceva? Mămica ta te iubește, eu cred că mai mult ca pe ochii din cap. Și știu că aveți un raport foarte strâns. Sunteți două inimi gemene. Nu cred că aș putea să mă exprim în alt mod. Corect, Veronica? Da, mulțumesc, Veronica, din suflet cum ai ajutat să surprind. Într-adevăr, este foarte fericit și îl iubesc foarte mult. Eu sunt sigură că sunt lacrimi și de bucurie. Pentru că și-a revăzut într-o poezie parcursul ăsta scurt, spunem, de viață, dar important. Cu multe cotituri, cu multe piedici, dar și cu momente frumoase. Corect, Nicoleta? Da. nu te mai chinui, nu te mai întreb nimic, că îmi dau seama că ești foarte emoționată. Vreau doar să-ți cânt. Poftim? Profund de mult. Vreau să-ți cânt, Nicoleta. Cu plăcere. Ok? O piesă frumoasă pentru tine, din partea mamei, Veronica. Să vă aveți una pe alta alături, întotdeauna, vă doresc din suflet. În brațe strâng tot ce-i mai sfânt și mai de preț pe pământ. Noapte privesc, simt că trăiesc. Întâiul meu te iubesc, numele tău, numele tău rămâne scris în sufletul meu, numele tău, numele tău îl voi purta pe buze mereu. Și din întreaga lume doar ție-ți voi spune mereu și mereu te iubesc. Voi rosti al tău nume oricând și oriunde, în lumea asta cât mai trăiesc. Și din întreaga lume doar ție-ți voi spune, mereu și mereu te iubesc. Voi rosti al tău nume oricând și oriunde, în lumea asta cât mai trăiesc. Frumoasă, Nicoleta! Eu îți mulțumesc că mă urmăriești, că m-ai descoperit. Eu știu că tu m-ai descoperit pe mine, așa, scumpă. La mulți ani și din partea mea. Din mii de flori, mii de culori, dar tu-i dai inimii fior. Ce mi-am dorit,
să ne împlinim. Sufletul mi-e fericit, numele tău, numele tău rămâne scris în sufletul meu. Numele tău, numele tău îl voi purta pe buze mereu. Și din întreaga lume doar ție-ți voi spune mereu și mereu te iubesc. Voi rosti al tău nume oricând și oriunde, în lumea asta cât mai trăiesc. Și din întreaga lume doar ție-ți voi spune mereu și mereu te iubesc. Voi rosti al tău nume oricând și oriunde, în lumea asta cât mai trăiesc. Și iată așa, draga mea Nicoleta, să știi că ești o norocoasă, în adevăratul sens al cuvântului. Așa, dar nu putem să lăsăm lacrimile astea, trebuie să schimbăm ceva, să cântăm o melodie mai veselă, că din nou sunt super pe mine. Așa, Nicoleta? Așa, draga mea. Bucură-te de ceea ce viața ți-a dat și dacă ai avut încercări, să știi că ele te-au făcut să crești și să fii spicul ăsta de grâu, cop astăzi, la 15 ani. Ok? La mulți ani, Veronica, și îți mulțumesc că ai apelat la mine încă o dată. Ziua asta e frumoasă și mereu a fost așa. O petreci cu oameni dragi, cum dorește inima. Astăzi este ziua ta, sus paharele ciocnim, împreună până-n zori chefuim. Toată lumea-ți spune, toată lumea-ți cântă, la mulți ani. La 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 mulți ani de ziua ta. Muzica se cânte an de an așa. La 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 mulți ani de ziua ta. Fericire multă cât vrea inima. La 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 mulți ani de ziua ta. Muzica se cânte an de an așa. La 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 mulți ani de ziua ta. Fericire multă cât vrea inima. Și zâmbiți, scumpa mea. Să văd zâmbind, mă uit în pozele tale și mereu te văd cu zâmbet pe buze. Ok? Cu cireșele acolo, că-i luna mai. Viața e o sărbătoare când petrecem toți așa. Mulți prieteni vin cu daruri și ciocnim șampania. Astăzi este ziua ta, sus paharele ciocnim, împreună până-n zori chefuim. Toată lumea-ți spune, toată lumea-ți cântă, la mulți ani. La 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 mulți ani de ziua ta. Muzica să cânte an de an așa. La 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 mulți ani de ziua ta. Fericire multă cât vrea inima. La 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 mulți ani de ziua ta. Muzica să cânte an de an așa. La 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 mulți ani de ziua ta. Fericire multă cât vrea inima. Fericire multă, Nicoleta. Să ai un destin curat și fericit, nu ca a nostru, că noi am mai șchiopătat uneori în viață, dar am învățat din greșeli. Așa, Veronica? Da. Dar tu, scumpă mea, să asculti sfaturile mamei, că e mult mai ușor să înveți din greșelile cuiva decât din propriile. Ok? Da, mulțumim, Veronica, mulțumim. Să fiți sănătoasă, dragii mele, și când vin la Moldova, vă promit că vă sun și ne vedem la un suc. Ok? Sigur, noi așteptăm. Vă așteptăm, da. Cu mare plăcere. Mulțumesc, mulțumesc frumos. Știi de ce am pus floarea asta de floarea soarelui aici? Pentru că, nu știu, eu așa-mi imaginez. Nicoleta în ochii mamei. Floarea soarelui. Ok? La revedere, dragile mele. La mulți ani. Sărbătoare frumoasă în continuare. Vă pup. Mulțumim. Mulțumim. Să fiți sănătoase. La revedere.